Dumneavoastră ce salariu aveți? 30 ceva de mii de lei. Potrivit calculelor deputaților enunțate ieri de președintele Comisiei Economie, directorul ANRE a ridicat până la 5 salarii medii, adică în jur de 60.000 de lei. Dacă este să calculăm că salariul mediu pe agenție este de 15.000 de lei, așa cum spuneau parlamentarii. E o chestie, probabil s-a înțeles greșit. Salariul mediu pe agenție este 6.200 lei la ziua de astăzi. Legea spune că aveți dreptul să ridicați până la 5 salarii, acum deja până la 4 salarii. Vreau Și ridicați maxim, adică. 2 salarii jumătate. Un simplu calcul arată că dacă salariul mediu pe agenție ar fi de 6.200 de lei, 2 salarii și jumătate ar însuma aproximativ 15.000 de lei și nu peste 30, cum spune Ciobanu. În salariul care mai include și deplasările și de urne, aici sunt mult mai complicate. Salariul tarifar a unui director ANR este 21.000 de lei la ziua de astăzi, oficial vă declar. Dar dumneavoastră cât ați primit luna trecută, de exemplu? Eu nu mi-aduc aminte, dar vă spun, salariul tarifar este 21.000 de lei. Să mai adaug careva niște premii, asta este tot. Ieri deputații s-au lăudat că au diminuat lefurile directorilor ANRE de la 75 la 60.000 de lei. Cel puțin asta prevede proiectul bugetului ANRE pentru 2015, care stabilește că directorii agenției pot primi un salariu care nu va depăși 4 salarii medii pe instituție, asta deși până acum primeau 5. Bugetul ANRE pentru anul 2015 nu a fost aprobat din lipsă de quorum.